O să văd ce e o iasă? Un pic? Da? După aia, tati, hai mai Dar pornește. mi-o dai un pic? Îți arăt eu după aia, ha. După aia mi-o dai? Tati, camera asta nu-i pentru copii, da? Niciodată și nu stai în fața avionului. Corect. Acum ai și gâci? Stai înceapcă. Îți promit. Stai că mă filmează Alex. Tati, acum aici de ce nu se mai vede? Că se învârte repede. Cum? Uite o iacă de aici. Uite noi. De aici, de aici, așa. Știi de ce? Ca și nu mă dui gașcă ăla. Uite cum vine și pe mine. Una cu ochi, iese o oasă, ca în separare. De ce te-ai dat aia? Bă, ce tare o suflat! Dar nu se radică.